să se determine parametrii reale a ABC, astfel încât polinomul f egal cu x minus 1 la a 7-a plus a pe lângă x minus 1 la a 4-a plus bx plus c să se divide prin x plus 1 la a 3-a. Ce înseamnă că se divide? Că f de x este de forma x plus 1 la a 3-a ori un g de x. Pe asta înseamnă, atenție, că x egal cu minus 1 este rădăcină triplă a acestui polinom. Dar știți că condiția ca un număr să fie rădăcină multiplă de ordinul k este ca f de acel alfa să fie 0, f derivat de alfa 0, f derivat de 2 ori de alfa egal cu 0 și așa mai departe ca condiții succesive. Da? Adică până la f derivat de ordinul k minus 1 de ori în alfa egal cu 0. Prin urmare, la mine alfa este cine? Este minus 1, da? Că x egal cu minus 1 e rădăcină triplă, deci voi avea condițiile f de minus 1, 0, f derivat în minus 1, 0 egal cu 0 și f derivat de 2 ori în minus 1 trebuie să fie 0. Observați trei condiții pentru trei necunoscute. Păi f-ul la, hai să-l facem pe f derivat. F derivat cât îmi dă? 7 x minus 1 la 6 plus 4 a ori x minus 1 la a 3 plus b. Iar f derivat de 2 ori de x este 42x minus 1 la 5 plus 12a ori x minus 1 la pătrat și atât. Da? Și ăștia îi calculăm în minus 1. Ce înseamnă în minus 1? Minus 2 la a 7-a, care este minus 128, minus 2 la a 4-a e 16, deci plus 16a, minus b plus c, trebuie să facă 0. F derivat în minus 1. Minus 2 la 6 e 64. 7 ori 64, cât face 64 ori 7? 28, 2, 42, 44, da? 448. Minus 2 la 3 e minus 8, ori 4, minus 32a, plus b trebuie să fie 0 și aici la minus 1. Minus 2 la 5 este minus 32 ori 42. 42 ori 32 cât face? 4, 8, 6, 12, 4, 4, 1344, da? Așa, minus 2 la pătrat e 4. 4 ori 12 plus 48 a egal cu 0. Și acum hai să-l aflăm. Pa, de aici este 1344 împărțit la 48. Cât face asta? De 3 ori? De 12, nu, de 2 ori. 2 ori 8, 16, 1, 96. 6 din 4, 8, 9 din 2, 38, 384. Ia, 8 ori 8, 64, 6, 32 cu 6, 38. Da, deci ăsta este, au este 28. Vin cu a 28 aici. Hai să-l vedem cât este B-ul. Este 32 ori 28 minus 448. Au mai încă să mai stau câte mâni. Fac direct calculatorul că 32 pierde atâta timp cu calcule de astea. Ei, cât ai făcut? 32 ori 28 minus 4, cum tot 448? Probabil. 448, am așa ceva aici, da, da, mă gândeam, zic că am apăsat eu aiurea pe tastă. Și C-ul de aici, ia uitați, este cine? 128 minus 16 ori 16 ori 28 plus 448, tot așa fac calculatorul, deci vine 128 plus 448 minus 16 ori 28. 228, da? Ce-mi cerea mie aici? Cât sunt ABC? Aha. Deci A-ul a fost, cât a fost? 28, da? B-ul parcă 448 și C-ul 128, parcă, da? Și C-ul 128. Ia să vedem în grilă. 28, 28, uite, A-ul.
28, 448, 128, da? Deci, răspuns corect A.